Salut! Bine ai revenit pe Engleza pe pâine! În videoclipul de astăzi vom discuta despre trecutul perfect, past perfect. Trecutul perfect, past perfect, se folosește pentru a exprima o acțiune care are loc înaintea unei alte acțiuni trecute, în special la nivelul unei fraze. Adică, avem o acțiune care are loc în trecut, iar înaintea acesteia are loc o altă acțiune. Tu ai venit acum 2 zile la mine, iar înainte ca tu să vii, eu făcusem deja ceva, da? Deci acțiunea anterioară este redată prin past perfect. Se traduce prin mai mult ca perfectul românesc. Să vedem cum se formează trecutul perfect. Subiect plus had plus verbul la forma a treia. Verb 3 înseamnă de fapt verbul cu terminația ed sau a treia formă a verbului din tabelul cu verbele neregulate pe care vi l-am dat deja într-un videoclip anterior. Verbul 3 înseamnă de fapt participiul trecut în limba engleză, past participle. Afirmativul. Să vedem un exemplu. Avem I write my homework before you came. Before you came este o propoziție la trecut, exact ce vă spuneam. I had written my homework before you came. I had written my homework before you came. Eu îmi scrisesem temele înainte ca tu să vii. Deci, acțiunea mea de a scrie temele este anterioară acțiunii tale de a veni. Îmi scrisesem temele înainte ca tu să vii. Un alt exemplu. I eat when you entered the room. When you entered the room este o propoziție la trecut, recunoscută prin terminația ed, deci când tu ai intrat în încăpere, iar acțiunea mea este anterioară acestei acțiuni. I had eaten when you entered the room. Eu mâncasem când tu ai intrat în cameră. Practic, înainte ca tu să intri în cameră, eu am terminat deja de mâncat. Cam asta ne spune nouă had eaten acesta. Haideți să vedem cum adresăm o întrebare. I had written my homework before you came. Pentru că avem de-a face cu verbul a avea, în forma lui had, tot ce trebuie să facem este să inversăm auxiliarul had și subiectul nostru. Had I written my homework before you came? Had I written my homework before you came? Îmi scrisesem eu temele înainte ca tu să vii, deci had trece înainte. Celălalt exemplu. I had eaten when you entered the room. Eu mâncasem când tu ai intrat în cameră. La fel inversăm auxiliarul had cu subiectul nostru. Had I eaten when you entered the room? Had I eaten when you entered the room? Mâncasem eu când tu ai intrat în încăpere? Terminasem de mâncat când tu ai intrat în încăpere? Și să vedem formarea negativului. I had written my homework before you came. Cum se face negativul? De asemenea, pentru că avem verbul a avea, în forma lui trecută had, îi punem negația not sau n apostrof t. I hadn't written my homework before you came. I hadn't written my homework before you came. Nu îmi scrisesem temele înainte ca tu să vii. Celălalt exemplu. I had eaten when you entered the room. Inversăm, punem negativul. I hadn't eaten when you entered the room.
Eu nu mâncasem când tu ai intrat în încăpere. Deci, în momentul în care tu ai intrat în încăpere, eu nu terminasem operațiunea mea, acțiunea mea. Acest negativ este mai rar folosit de obicei. Acest past perfect, trecutul perfect, se folosește de obicei cu when, cu before și cu after. Dacă îl folosim cu before și cu after, putem să folosim în locul lui trecutul simplu, past simple. Cam aceasta a fost totul în legătură cu trecutul perfect, past perfect în limba engleză. Vă mulțumesc că ați vizionat acest videoclip. Până data viitoare, la revedere!